puțin unt și rulăm. Are unul mai mic. Bună ziua! Bună ziua! Ce facem noi aici? Cozonaci! A venit Crăciunul și avem 4 cozonaci. 2 kg de făină, 16 gălbenușuri, 600 de grame de zahăr, 500 de grame de unt. Am luat 3 pachete pentru că nu am găsit de 250, ci doar de 200. Așa că vom pune 2 pachete și restul luăm din acest pachet. Ok, 4 linguri de ulei, Le-am pus aici. 1 litru de lapte, Laptele, aproximativ 1 litru, vom vedea cât intră în funcție de făină, cât înghită își dorește făina. să înghită. 100 de grame de drojdie, Proaspătă. coaja de la 2 lămâi. Atenție, trebuie să scrie că poți folosi coaja. 2 lingurițe rase de sare, 2 linguri esență de rom și zahăr vanilat. Noi am pus 2 pliculețe. Și dacă doriți și niște esențe de vanilie sau ce vă mai doriți ca esențe. Bun. Umplutura. Astăzi noi vom face 3 cozonaci cu nucă și 1 cu stafide. Deci umplutura pentru 3 cozonaci. Nucă 375 de grame, zahăr 150 de grame, cacao 3 linguri, albușuri 6 și pentru cozonacul cu stafide am pus de aseară la muiat în niște apă cu esență de rom 200 de grame de stafide. 200 de ml de lapte fierbinte opărit la punctul de fierbere. Amestecăm cu făină. Câtă făină am pus aici, mai știi? 100 de grame de Gata, făină. gata, stai un pic să înglobăm. Deci 100 de grame de făină. Amestecăm cu laptele fierbinte. Stai un pic să nu mai pui. Trebuie să înglobeze și să facă ca o pastă. Și să nu fac coloașe. Cantitatea de făină pe care am amestecat-o cu laptele este luată din cantitatea totală de făină, nu separat. Laptele la fel. Din acel litru de lapte am încălzit până la punctul de fierbere. Ok. Și o lăsăm în pace. Nu o lăsăm doar în pace, o lăsăm în pace până ajunge la temperatura în care putem să băgăm mâna și nu ne ardem. Pentru că dacă o amestecăm acum cu drojdia, ne strică drojdia. Nu trebuie să fie fierbinte când amestecăm cu drojdia, doar călduță. Separat vom amesteca drojdia cu un pic de zahăr și cu lapte, dar de data aceasta laptele să fie călduț, cât să ții mâna în el, nu fierbinte, cum am pus aici, unde am amestecat laptele fierbinte cu făină. Fărâmițăm bine drojdia cu furculița să se mărunțească. După aceea punem zahărul, 2 linguri de zahăr și o să înceapă să se moaie. Și amestecăm. Și punem un pic de lapte ca să se moaie cât de cât. Ok.
să muier. E ok. Bun. Și acum adăugăm făina opărită cu laptele, care între timp s-a răcit, să nu punem fierbinte. Că nu ne mai crește drojdia, nu ne mai crește maiaua. Și amestecăm bine, bine, bine. Deci, practic, asta este maiaua. O batem să se aereze, adică să scoată bule. Cât o batem? Până ne lasă suflet. Cred că este de ajuns. Mulțumesc. O acoperim frumos și o lăsăm să se odihnească. Îi punem un pic de o folie de plastic. Vă anunțăm cât timp a trecut. Ne vedem mai târziu. Gălbenușurile le amestecăm cu cele 2 lingurițe de sare. Bine, bine, bine. Să se intensifice culoarea. Și treptat, treptat înglobăm zahărul. Care era cât? 600 de grame, nu? Da. Care trebuie să se dizolve în ceva și iată se va dizolva în gălbenușuri. Așa arată maiaua crescută. Ultra crescută. Ok, toarnă. Bun. Și începem să amestecăm. Adăugăm ouăle cu zahărul topit în ele, dizolvat. Ce vine? Laptele, puțin lapte călduț. Călduț cât să suporți pe mână. Deci, acum nimic nu mai e fierbinte. Și treptat, treptat se înglobează. Punem uleiul acum. Să începem cu puțin unt. Atenție, untul va fi mai cald, deci să nu vi-l puneți direct pe mână. În momentul ăsta putem pune chiar și mirodenii. Putem pune coaja de la lămâie, de la cele 2 lămâi. Romul, esența de rom. O lingură. 2 linguri. Pentru 2 kg de făină. Mai punem și 2 pliculețe de zahăr vanilat. Ce arome! Deja începe să se simtă mirosul de cozon.
După jumătate de oră, deja a început să crească, se vede, și tragem un pic de el. Ca să iasă frumos și fâșii. Nu foarte mult, nu-l frământăm și doar tragem o parte peste cealaltă. Atât. Și îl mai lăsăm să crească încă jumătate de oră. Încă jumătate de oră a trecut, a mai crescut un pic, iarăși mai tragem de margini. Ca să iasă fâșii. A crescut destul de bine. Deci, practic, avem o oră de când l-am lăsat la crescut. Și mai lăsăm jumătate de oră, nu? Da, încă jumătate de oră și să sperăm că e de ajuns. Batem albușurile spuma pentru umplutură. Am pus 6 albușuri, că avem 3 cozonaci. Albușurile s-au întărit și începem să adăugăm zahărul. Adăugăm cacao, treptat. Și nuca. Gata și umplutura. A crescut foarte bine cozonacul. Aici sunt practic 4 cozonaci. O să împart cantitatea în 2. Împărțim în 4. Ia, să mai trecem o parte aici. Și încă o dată. Ok. Probabil că nu sunt egale, dar nu se întâmplă nimic. Astea le facem grămăjoare, le punem deoparte. Și începem cu numărul 1. Și cu o lingură întindem umplutura, atenție la distanță de margini pentru că dă pe afară, cât mai pe mijloc și cumva cât mai uniform. Și rulăm. Marginile le închidem și o punem deoparte. Următoarea.
Închidem marginea. Ok. Ia să vedem, unul mai mare, unul mai mic. Ideal este să vă iasă simetrici. Dacă nu e simetrici, măcar îi modelăm. Și acum trebuie să sărim cu ei în formă. Coca trebuie să ocupe cam jumătate din tavă, pentru că se vor mai lăsa în jur de 20-30 de minute la crescut. Cozonacul cu stafide nu are umplutură cu cacao, cu nucă, cu altceva. Deci are doar stafide. Prin urmare, peste cocă punem stafide, rulăm ca la ceilalți și atât. Dar dacă ne dorim, există și umplutura cu nucă, cu cacao și cu stafide. Unii pun și rahat. Putem face și cozonacul doar cu rahat, fără nucă, fără cacao. Există pentru fiecare gust rețeta perfectă. Jumătate aici și jumătate dincolo. Stafidele, cu o seară înainte, se pun în apă cu rom ca să tragă rom. Poate fi rom sau esență de rom, fiecare ce preferă. Ca să se umfle, să tragă bine apa, să umezească. Nu se pun uscate. Altă gaură și aici. Se mai întâmplă, fiind foarte aerat, noroc că se poate lipi ușor. Deoparte punem asta. Aici e, trebuie cumva să păcălim zona asta, nu mai avem cum. Ok. Facem o lipitură și pleacă în tavă. Și acum, după 55 de minute, vom scoate cozonacii din cuptor. Cozonacii i-am copt, având cuptorul cu ventilație. Nu i-am pus chiar pe mijloc, i-am pus un pic mai jos, ca să nu se ardă sus. Au ieșit destul de bine. Acum vom încerca să scoatem cozonacii din tavă și îi vom lăsa pe o parte pentru a nu da înapoi. Trebuie să-i lăsăm cam jumătate de oră înainte să putem să rupem unul, altfel se încruzesc. Mai avem 2 cozonaci de băgat la cuptor, dar înainte de asta îi ugem cu un ou. După ce am uns cu ou, presărăm niște zahăr tos. Și cu ei la cuptor. Ne auzim peste 50 de minute să vedem dacă și aceștia vor ieși bine. Și ultimul cozonac cu stafide. Asta cam 10 minute în plus, din cauza umezelii trase de cocă de la stafide. Și acum să vedem cum arată. Ia!
Oh, arată de vis. Deci cozonacul se rupe, nu se taie. După Nu este rece. 20 de minute, cam așa. Încă este cald. Să gustăm. Super! Poftă bună, Crăciun fericit!